pregătit pentru asta? Tu ești primul model. Primul model pentru copilul tău. E o mare responsabilitate. A fi părinte este cea mai grea meserie. Dar e cea care îți aduce cele mai mari satisfacții. Cât timp pe zi ești alături de copilul tău? Când ai citit ultima oară o poveste? Când l-ai ascultat ultima oară? Oricât de educat ai fi, vine o vreme când trebuie să înveți să fii părinte. bătaia nu e ruptă din rai. Respectă-ți copilul și vei fi respectat. Dragostea ta e hrană pentru sufletul copilului tău. Arată-i cât de mult iubești. Învață să fii un părinte mai bun. Donează acum. Donează. Donează. Pentru șansa copilului tău de a crește sănătos. Fericit alături de tine. Poți în viață să fii norocos, când ți-e greu să te ridici de jos. Încearcă să te nasci, mergi mai departe. Uneori nu reușești nimic, te repoți când vezi când ești de mic. Încearcă să te nasci, mergi mai departe. Poate fi așa și așa. Crezi în tine și nu judeca pe nimeni. Ai un prieten, ține-l aproape. E un lucru rar, nu lăsa să scape. Ai toate cheile în mână la tine. Vreau să-ți arăt că pasă de ce de lângă mine. Ai un prieten, ține-l aproape. E un lucru rar, nu lăsa să scape. Ai toate cheile în mână la tine. Vreau să-ți arăt că-mi pasă de ce de lângă mine. Deschidem porțile celei de-a treia ediție a Galei UNICEF. E un eveniment ce a devenit tradiție și a intrat în sufletele părinților și copiilor, iar anul acesta intrăm în casele voastre cu bucuria de a avea șansa unei seri cum n-a mai fost până acum sub egida UNICEF. Și mă cunoașteți de destulă vreme cât să știți că nu sunt omul promisiunilor fără acoperire. Așadar, peste 300 de personalități, actori, muzicieni, jurnaliști, oameni de afaceri, de televiziune, de radio, politicieni, sportivi de renume vor intra în casele voastre, fie în acest studio pregătit pentru un spectacol de calitate, fie în sala vecină, unde zeci de copii talentați vă vor surprinde plăcut și unde personalități pe care le respectați și le iubiți vor avea la dispoziție zeci de linii telefonice directe cu voi, telespectatorii din întreaga țară. Avem șansa de a trăi clipe unice. Avem îndrăzneala de a încerca să schimbăm ceva în bine pentru copiii și părinții României de azi, chiar pe timp de criză. Putem sta cu mâinile încrucișate, găsind în această perioadă o scuză perpetuă. UNICEF își propune să fie în continuare vocea copiilor, care au nevoie de sprijin. Vă invit și pe voi să vedem ce putem să facem pentru o viață demnă, mai caldă, mai sănătoasă, mai frumoasă și echilibrată pentru noi și pentru copiii noștri. Pentru aceasta aveți la dispoziție întreaga seară diverse căi: telefoane, SMS, online, cont bancar UNICEF, pentru donații mai mici, mai mari, după cum aveți posibilitatea fiecare. Prețuim orice gest de donație. E 1 iunie, să redevenim copii. Se dezvoltă copiii noștri. În anii trecuți am adunat aproximativ 1 milion de euro. Veți vedea ce s-a întâmplat cu ei în